E ca camera. Copiii încă dorm, dar fac așa video ca să ai închipuiere. Așa este o masă. Televizor. Și e că ieșim la balcon. Ușile așa-s. Nu, și ca țânțari nu fost noaptea. E ca balconul. Așa, așa. Privire de la balcon. Normal. Adică dacă vii pentru mare, savurezi marea, asta e normal. Cafeluță, o limonadă. Amuș vă arăt și baia. Unica ce nu-mi place că în baie e tare mușigăios și miros. Cred că mușigaie tare mult. Și nu lucrează ventilatorul ăsta care se închide permanent aer închis aici. Da, așa, adică normal. Am și vă arăt și coridorul.